Schimbarea este grea și majoritatea organizațiilor o aplică greșit. Iată de ce. Pentru că toată lumea se focusează pe ce anume schimbăm și nimeni nu se întreabă de ce schimbăm. Poate pentru că ceea ce schimbăm este extrem de evident. Am văzut mulți lideri care se luptă cu implementarea schimbărilor și totuși eșuează sau schimbarea se întâmplă greșit. Vor explica fiecare proces și fiecare procedură în detaliu și totuși schimbarea nu se întâmplă. Oamenii sunt rezistenți la schimbare. Problema este că oamenii tăi nu înțeleg de ce vrei să faci această schimbare. Dacă lucrurile funcționează bine de ani de zile, de ce să schimbăm? Care este beneficiul? Pur și simplu explică de ce noul proces va salva zile și ore de muncă pentru toată lumea, va ușura munca și va reduce erorile. Dacă vei face acest efort de a explica tuturor de ce facem schimbarea, lucrurile vor deveni mult mai ușoare, echipa va fi cu tine și schimbarea se va produce ușor. Scrie-mi în comentarii dacă ai încercat și dacă funcționează.